din Arta de a trăi împreună, despre care vom vorbi pe larg în seara asta, lansez asociația Lumea din jurul nostru. Bună ziua tuturor, bine ați venit la acest eveniment frumos. Despre povestea concursului de Arta de a trăi împreună. Când am început concursul, sincer, era și visul nostru într-o zi să facem și carte din aceste eseuri. Astăzi suntem martori că visul nostru, unul dintre visul nostru s-a împlinit. Acum 3 ani, în 2000, 3 ani și jumătate de fapt, când am început concursul, unul dintre misiunile asociației este de a promova dialogul, toleranța și respect reciproc în societate. Și asta cum se poate fi posibil? Doar dacă știm să trăim împreună. Să știți că din cât îl cunosc eu și îl cunosc de ceva vreme, trăiește cuvintele astea, nu doar le spune așa la evenimente ca să sune bine lucrurile din jur. Lucrând la această carte, Arta de a trăi împreună, pe care doamna Cleopatra Lorențiu îmi spunea: Doamne, vai, cum s-a născut atât de repede cartea asta, când ne-am văzut. Are între coperțile frumoase niște eseuri speciale. Vă invit să o citiți. A fost faptul că am făcut primul documentar și cred că a rămas, din păcate, până acum, singurul documentar despre Fethullah Gülen. Când lucram la televiziunea română, înainte de a pleca în diplomație. Și ăla a fost declicul care m-a apropiat și prin vorbele deosebite și umanism extraordinar de frumos al acestui gânditor nedreptățit, dar viața nu se judecă pe eșantioane de timp, ci se judecă per total. Și sunt sigură că a venit o clipă în care lucrurile vor reajunge în matca lor normală și valorile frumoase, care sunt cele ale umanismului, ale respectului reciproc, ale toleranței și ale cărții. Liniștea salonului care da spre parcul de stejar. Te-a nădit în jilțul preferat, cu spatele la ușa care l-ar fi putut deranja, ca o iritantă posibilitate de imixtiune, își lăsă mâna stângă să mângâie la răstimpuri plujul verde și se apucă să citească ultimele capitole. M-am gândit că poate de asta instituțiile Lumina se numesc Lumina. Pentru că, știți, lumina are mereu o sursă, poate de la soare, poate de la un bec. De data asta este o mișcare care a fost generată de lumină și care nu are nimic de a face cu fizica. Eu sunt filolog, știți, cu fizica nu prea mă pricep, dar mă pricep cu cărțile. Și în noiembrie am lansat, alături de Advu și editura Triton, și Din sămânță la platan și Logos și Puterea cuvântului, Căutați-le. Sunt cărți care invită la reflecție, sunt cărți care vă mobilează sufletul pe dinăuntru cu o mobilă cum nici n-ați visat că se poate avea. Vă invit să mai citim o tură și să mai ascultați, pentru că va citi prietenul meu, Vali Alexandru. Unui copil trebuie să-i fie teamă de ceva, atunci acest lucru ar trebui să fie pierderea compasiunii părinților, mai degrabă decât pedeapsa fizică, amenințările sau durerea. Dacă o încruntătură pe chipul tatălui și o expresie nemulțumită pe chipul mamei sunt percepute ca fiind cele mai mari sancțiuni și dacă ele vor aduce pe copil înapoi pe calea cea bună, atunci sunt suficiente, poate mai mult decât suficiente, ca formă de disciplinare. Cu toate acestea, încrederea copiilor voștri în voi și credința lor că le împărtășiți durerile și suferința sunt extrem de importante. Doamne, pentru orice vină eu blestem numele Tău, fiindcă în loc să văd lumina am în față doar un hău. Labirint, dacă mi-e drumul, tot pe Tine te acuz, că-s pierdut pe el ca fumul. Tu comiți acest abuz? De iubesc și nu-mi răspunde niciun om la semnul meu, totul spun că se ascunde într-un gând la Dumnezeu. Floarea de se ofilește și adorme în pământ, somnul nimeni nu-i privește, poartă vina, tot cel sfânt. Eu, la fel de trec prin viață și în urma mea privesc, spun că sumbră de paiață, că de vină-i cel ceresc, nu... Au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées.
dit, je rendez-vous dans un sous-sol avec des fous qui vivent la guitare à la main du soir au matin.